Astăzi să arăt 3 pași sau 4, nu mai știu câte, numărați voi. Deci scrieți în comentarii sau dați like dacă știți. Cum se merge pe rame? Să-i dăm drumul. Înainte de mers, aveți nevoie de protecție. Am căzut. Înainte să vă explic, o să vă arăt cum o să merg eu într-o așa, să mă învârt, cum ar veni așa, știi? Hai, să-i dăm drumul, așa, așa, și vă și mă învârt, așa, vă arăt cum mă învârt, ne învârtim, ne învârtim, ne învârtim, nu amețim. În fine, stați să mă pun, o să mă pun așa, așa, să nu vă speriați că se mai treacă pâine care e aici. Primul pas, trebuie să faceți cu picior drept sau cu, scrieți în comentarii cu ce picior scrieți, adică cu ce, în fine, mă rog, cu ce mână. Eu scriu cu dreapta, deci primul picior dreapta o să-l dăm în partea asta. Da? După ce ați stat, uite așa, faceți pam și la stângul în stângă, știi? Stați să vă arăt. În fine, de asta aveți nevoie de protecție. Așa, deci, dreapta spre dreapta, stânga spre stânga. Dreapta spre dreapta, stânga spre stânga. Bun. Da, și tot aveți, aruncați în mișto. Pasul 2. Bine, de fapt, ăla a fost 2, ăsta e primul. Mă rog, pasul 2. Încercați să vă țineți Încercați să vă țineți echilibrul! De asta vă trebuie protecție. Pe mine m-a protejat mâna, glumesc, m-a protejat, da? Hai, exersăm împreună. Așa. O să dureze ceva timp, așa că o să dau pe mod repede. Așa, și acum, după ce ați învățat să stați în picioare ca mine, încercați să mergeți așa, uite, cineva să vă împingă, Flavius nici nu vrea, fratele meu, în fine, să mă împingă și să mergeți așa. Bun, și cam atât, dar dacă vreți partea a doua, cum știu eu,